Ce a rămas acolo iarăși? Pentru asta nu se scoate. Astea sunt mai ciufute. N-am făcut nimica.
Da. Păi da, dar nu o să audă nimic. Nu o să se audă absolut nimic. 1, 2, 3, așa cum zic asta. Ok, mai bine să fie. Nu e vorba de mult. Adică, eu... Vezi că așa am ți-am spus, depinde ce faci cu ea. Deci dacă tu ții notițe și începi să le postezi, da? Merge. Dar să ai continuitate. Niciodată nu mai fac să cumpăr ceva și să nu fac cu ele ceva. Nu mai fac. Dacă consider că nu pot să fac nu fac nimica, nu o cumpăr, mă. Nu mai dau bani. Îți dau celălalt de dată? Mai bine la mici. Mai bine la mici. Îți dau? Da? Uite. De aia mare, o 5 km. Aia o curește singur. Obstacolele noi, asta mi s-a dus. Da, mă, dar întrebarea mea este, dacă tu dai o cărță de bani, cât dai pe următoarea? La părere, cât dai? Hai, mă, băi! Câte fără 2000 de euro? Fără 2000 de euro, nu te făcut din 2000 de euro? 2000. Ideea
ești tu logic. Dar dacă cumperi drona doar pentru 3, pe tot anul, oricât de frumos. În anumite zone, nu? fel de om care îți place o chestie.
la ce copil?